Bună ziua tuturor! Numele meu este Dacian Dolean și azi am să vă prezint primele dovezi științifice care arată cum putem îmbunătăți alfabetizarea copiilor romi din România și a colegilor lor care provin din medii defavorizate socioeconomic. E important să precizez că rezultatele studiului nostru sunt primele dovezi științifice care arată cum se pot reduce inegalitățile sociale din România atunci când vorbim de competențele de alfabetizare. După cum știți, alfabetizarea copiilor romi din România și a colegilor lor care provin din medii defavorizate din punct de vedere socioeconomic este de mult timp una dintre provocările cele mai mari ale sistemului de educație din țara noastră. Studiile noastre longitudinale arată că în lipsa unor programe educaționale de calitate, discrepanța dintre elevii romi și colegii lor neromi este din ce în ce mai mare, iar în final mulți dintre elevii romi abandonează școala. În ciuda numeroaselor programe implementate care au vizat această problemă atât în România cât și în alte țări din Europa, nu există dovezi științifice convingătoare care să arate eficiența unor programe de îmbunătățire a performanței acestor elevi. În acest context, am implementat proiectul ELIRA, în care am testat eficiența unui program de dezvoltare a limbajului asupra competențelor școlare ale elevilor romi și ale colegilor lor din mai multe școli din România. Un număr de 437 de elevi din 40 de comunități rurale din România au participat la acest studiu experimental desfășurat în perioada februarie 2022-februarie 2023. Elevii au fost evaluați de către evaluatori independenți înaintea participării în program, după finalizarea programului și 8 luni mai târziu. O parte majoritară a acestor copii au fost de etnie romă, iar restul elevilor au fost copii neromi, ceea ce ne-a permis să analizăm comparativ performanța lor. Elevii au fost împărțiți aleator în două grupe și au beneficiat de două programe similare care au vizat dezvoltarea limbajului. O grupă experimentală care a beneficiat de un program pe care l-am dezvoltat noi, o echipă de la UBB formată din cercetători și practicieni în colaborare cu profesori de la Universitatea din Oslo, și o grupă de control care a beneficiat de un program dezvoltat și implementat de profesorii de la clasă. Deci ambele programe au vizat dezvoltarea limbajului, însă programul experimental a avut o bază științifică. Profesorii care au implementat programul au fost cadre didactice din școala în care au învățat copiii. Aceștia, profesorii, au urmat un ghid metodic pe care l-am dezvoltat și în care le-am detaliat toți pașii care trebuie urmați. Am să descriu acum câteva dintre rezultatele obținute la testele de vocabular, înțelegerea textului citit și scriere, punând accent pe efectele de transfer obținute, adică măsura în care elevii nu doar reproduc ce li s-a predat, ci aplică, transferă și generalizează ce au învățat și în alte contexte, și aceste efecte se mențin chiar și după finalizarea proiectului. Efectele dezvoltării vocabularului general, măsurat printr-un test standardizat de definire a unor cuvinte din ce în ce mai dificile, cuvinte care nu au fost predate la clasă, au fost foarte mari pentru toți elevii participați la proiect, atât pentru cei din grupa experimentală, cât și pentru cei din grupa de control. În cele două figuri se poate vedea că dezvoltarea vocabularului general a fost mai accentuată pe parcursul proiectului, între pretest și post-test 1, decât în perioada care a trecut după finalizarea lui, între post-test 1 și post-test 2. Apoi ne-am uitat dacă există diferență între grupa experimentală și grupa de control, precum și între elevii romi și neromi. Figura pe care o vedeți ne arată că performanțele elevilor au variat atât în funcție de etnie, în sensul că elevii neromi au avut o performanță mai mare decât cei romi, cât și de grupa în care au fost incluși, adică rata dezvoltării vocabularului elevilor din grupa experimentală a fost mai mare comparativ cu ritmul de dezvoltare a vocabularului elevilor din grupa de control. Însă un aspect deosebit de important îl reprezintă faptul că evoluția vocabularului elevilor romi și neromi din grupa experimentală a continuat în mod accentuat chiar și după finalizarea proiectului, între post-test 1 și post-test 2. Ceea ce înseamnă că impactul pozitiv al proiectului s-a văzut nu doar prin efectele de transfer asupra vocabularului general, dar și prin faptul că aceste efecte s-au intensificat, nu doar s-au menținut, în perioada post-intervenție. Dacă ne uităm la perioada post-intervenție, între post-test 1 și post-test 2, este important de observat că ritmul de dezvoltare a vocabularului elevilor romi din grupul experimental a fost mai accelerat comparativ cu ritmul de dezvoltare a vocabularului elevilor neromi din grupul de control, ceea ce sugerează efecte vizibile de reducere a inegalităților dintre elevii romi și neromi pe termen lung. Aceste dovezi sunt o premieră pentru învățământul din România, deoarece nu există niciun studiu care să ne arate asemenea efecte de transfer a unui program educațional implementat la noi în țară, care să aibă impact pozitiv asupra reducerii inegalităților sociale. Efecte similare de transfer s-au observat și la înțelegerea textului citit.
Acest lucru este deosebit în contextul în care, pe parcursul desfășurării proiectului, atât elevii din grupa experimentală cât și cei din grupa de control au desfășurat activități orale. Similar cu efectele observate la dezvoltarea vocabularului, figurile pe care le vedeți ne arată că dezvoltarea înțelegerii textului citit a fost mai accentuată în perioada proiectului, între pretest și post-test 1, decât în perioada de după proiect, între post-test 1 și post-test 2. Analiza pe grupe și în funcție de etnie arată din nou că aceste efecte nu doar s-au menținut după finalizarea proiectului, însă discrepanța dintre elevi a crescut în favoarea elevilor din grupa experimentală, o nouă dovadă a efectelor de transfer a proiectului. Din nou, dacă ne uităm la performanța elevilor romi din grupul experimental și neromi din grupul de control în perioada post-intervenție, între post-test 1 și post-test 2, vedem că dezvoltarea înțelegerii textului citit a fost mai accentuată în cazul elevilor romi. Aceasta este o altă dovadă a eficienței unui program de reducere a inegalităților dintre elevii romi și neromi. Unul dintre rezultatele remarcabile ale acestui proiect este efectul dezvoltării limbajului oral asupra competențelor de scriere ale elevilor, la o sarcină de compunere. În ciuda faptului că elevii au desfășurat activități orale, figurile pe care le vedeți arată că dezvoltarea scrierii a fost mai accentuată în perioada proiectului, între pretest și post-test 1, comparativ cu perioada de după proiect, între post-test 1 și post-test 2. Acest lucru înseamnă că dezvoltarea limbajului elevilor i-a ajutat să scrie propoziții mai complexe, mai bine structurate și mai coerente. Analiza comparativă pe grupe ne arată că aceste efecte s-au menținut și după finalizarea proiectului. Însă, din păcate, performanța elevilor romi a rămas ulterior aproape constantă, chiar dacă performanța copiilor neromi a continuat să crească. Aceste date trag un semnal de alarmă și arată că efortul depus pentru a ajuta elevii romi să învețe să scrie corect trebuie să fie substanțial mai mare. Atunci când interpretăm comparativ rezultatele în funcție de etnie, trebuie să ținem cont de 3 aspecte importante. În primul rând, elevii de etnie romă au provenit dintr-un mediu socioeconomic mai precar decât cei de etnie neromă. Adică părinții romi au finalizat în medie aproximativ 6 clase, pe când părinții neromi au finalizat în medie aproximativ 11 clase. Acest lucru este defavorabil copiilor romi, deoarece efectele de transfer sunt dependente de măsura în care elevii pot să continue să folosească limbajul învățat la școală în contexte non-formale, cum ar fi în conversații uzuale cu părinții. Dacă mediul de acasă nu încurajează menținerea competențelor lingvistice, atunci efectele de transfer vor fi mai mici. În al doilea rând, media absențelor copiilor romi a fost semnificativ mai mare decât media absențelor copiilor neromi. Elevii romi au lipsit de la aproape o treime din lecțiile predate. Evident, cu cât au participat mai rar la programul nostru, cu atât elevii au învățat mai puțin, iar efectele au fost mai mici. În al treilea rând, cunoaștem din literatura de specialitate că un vocabular dezvoltat facilitează învățarea altor cuvinte de vocabular noi. Cu cât ai un vocabular mai mare, cu atât crește probabilitatea să înveți mai repede cuvinte noi. În situația noastră, elevii romi au fost dezavantajați pentru că au avut un vocabular general mai scăzut comparativ cu elevii neromi la începutul proiectului. Și acum câteva concluzii. Reducerea inegalităților sociale este posibilă dacă programele educaționale implementate au o bază științifică. De asemenea, dacă programele implementate au o bază științifică, se obțin efecte de transfer, un indicator esențial al unei educații de calitate. Apoi, dezvoltarea limbajului are efecte pozitive asupra dezvoltării citirii și a scrierii, însă implementarea de programe de dezvoltare a limbajului nu este suficientă. E nevoie de programe complexe care să vizeze dezvoltarea mai multor componente ale alfabetizării, dacă dorim ca dezvoltarea să fie mai accelerată, inclusiv intervenții care să vizeze aspecte de natură socioeconomică și culturală. În final, trebuie precizat că acest program a fost posibil în special datorită finanțării pe care am primit-o de la EEA Grants, fonduri provenite de la guvernele Norvegiei, Islandei și Liechtenstein, și alocate printr-o competiție evaluată de experți internaționali, organizată impecabil de UFIS-CDI. În plus, programul a putut fi pus în practică doar datorită deschiderii și cooperării ISJ-urilor, școlilor, cadrelor didactice, părinților și elevilor implicați în acest proiect, iar strângerea datelor nu ar fi fost posibilă fără implicarea unei echipe excepționale de evaluatori. Vă mulțumesc pentru atenție și sper că această prezentare a fost utilă.